Doctor Nașar? Aoleu, Rareș, mâine e Crăciunul, frate, lasă-mă și pe mine să respir. Am și o întrebare, te rog eu frumos, mă doare extrem de tare dintele. Nu știu dacă mi-a fost scos corect nervul. Rareș, nu am cum să verific și n-am cum să spun dacă a fost corect făcut sau nu, pentru că am nevoie de o radiografie. Îți dai seama, și clinica este închisă. Păi și mă lași așa de sărbători? Rareș, pentru tine o deschid, ce să fac? Haide! Bun, Rareș, am făcut radiografia. Ideea e că după orice tratament de canal există posibilitatea să ai o mică jenă, o săptămână, două, este foarte normal. Tratamentul tău de canal arată extrem de bine, nu are niciun fel de problemă. Aici este rădăcina ta. Toată lungimea rădăcinii trebuie să fie obturată cu acest con de gutapercă pe care tu îl vezi. Dacă nu ar fi fost corect făcută, acest con de gutapercă se oprea pe undeva pe la mijlocul rădăcinii. Mai există posibilitatea ca unele canale să nu fie obturate, adică de pe unele canale să nu-ți fie scos nervul și atunci poți să ai niște dureri foarte mari de acolo. Deci, acest con de gutapercă trebuie să fie practic ajuns până în vârful rădăcinii ca să